Incredibil, omul a fugit, avea probleme, venise salvarea și a fugit. That camera's not on, is it? No. All right. Appreciate it. Don't worry, it's okay. Yeah. Aveam o mașină în partea stângă, dar a pus frână pentru că doamna a făcut un lucru ilegal, ne-a tăiat calea. Oh, hello bro. How are you? It's okay? Keep filming. Thank you. Bye bye. Pentru prima dată când experimentez așa ceva, senzația este ciudată, dar și plăcută în același timp. This is the spiritual master who came to America 50 years ago. Că tot vorbeam de persoane care și-au pierdut viața și aici s-a întâmplat. Mașina a forțat culoarea galbenă a semaforului, s-a schimbat și undeva pe la jumătate se făcuse roșu, dar a trecut totuși. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în America. Astăzi am ajuns în downtown de aici din Los Angeles și vreau să vă prezint, să vă arăt ceva ce majoritatea turiștilor evită. Abia am ieșit de la metrou și o să luăm orașul la pas. Începem din zona cu zgârie nori, clădiri de birouri, hoteluri de lux și o să ne apropiem treptat de una dintre cele mai dureroase și controversate zone din Statele Unite, Skid Row, un loc despre care mulți vorbesc, dar puțini arată cum este cu adevărat. O zonă în care trăiesc mii de oameni fără adăpost, printre corturi, gunoaie și disperare. E o realitate pe care nu o vezi în filmele de la Hollywood sau pe Instagram. Știu că este un subiect sensibil, dar tocmai de asta cred că merită discutat, nu pentru a judeca, ci pentru a înțelege ce se întâmplă cu adevărat în inima unuia dintre cele mai bogate orașe din lume, așa că rămâneți până la final, urmăriți vlogul până la final pentru că merită, iar dacă încă nu ați apăsat butonul subscribe la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să vă lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii, chiar sunt curios, vreau să-mi spuneți ce credeți, cum vedeți voi acest subiect. Aici totul arată foarte, foarte frumos, lux și opulență, dragi prieteni. Măslini, ați văzut și mai devreme, am trecut printr-un parc cu foarte mulți măslini. Se fac livrări la domiciliu, la birou. O să vedem asta mai spre sfârșitul vlogului. Înainte să continuăm, vreau să vă arăt ceva super util, mai ales pentru cei ce călătoresc des sau vor să trimită colete prin țară sau chiar prin Europa. Am descoperit aplicația Go to Ride Sharing, totodată și sponsorul de astăzi, o platformă gratuită românească, care mi se pare o idee excelentă. Funcționează foarte simplu, dacă ești șofer și ai locuri libere într-o mașină, poți publica traseul tău, iar dacă ești pasager, poți căuta curse între orașe sau chiar internaționale. Este gândită pentru drumuri mai lungi. Ce mi s-a părut interesant este faptul că nu ai nevoie de autorizație dacă ești persoană fizică, ai mașină, vrei să împarți cheltuielile, ai publicat cursa și gata. Iar ca pasager, dacă nu găsești cursa care te interesează, o adaugi la curse dorite și aplicația te anunță atunci când apare ceva potrivit. Poți să câștigi bani în timp ce conduci. Are și funcție SOS, foarte utilă în caz că apare vreo problemă pe drum. Mai mult, poți trimite colete, poți găsi o platformă auto sau poți cere ajutor rapid de la alți utilizatori. Practic se formează o comunitate de oameni care se ajută între ei. E mai mult decât ride sharing, e o platformă care încearcă să conecteze oamenii și să-i ajute în mod real. Foarte important, intră și descarcă gratuit aplicația GoTo chiar acum. Găsiți linkul în descriere sau în primul comentariu. E disponibilă atât pe Android cât și pe iOS. Recomand să o încerci, mai ales că este făcută de români și merită promovată. Eu le mulțumesc pentru că au ales să sponsorizeze acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Ne aflăm în downtown din Los Angeles, inima economică a orașului și zona care, cel puțin la prima vedere, pare simbolul prosperității. În jurul meu sunt sedii de corporații, parcări cu valeți, oameni îmbrăcați în costume, oameni de business, exact cum îți imaginezi visul american. Peste tot în această zonă văd hoteluri, bănci, tribunale, zgârie nori, foarte multe afaceri importante. Los Angeles este al doilea cel mai mare oraș din Statele Unite după New York, are peste 3,8 milioane de locuitori, iar dacă e să punem toată zona metropolitană, ajungem la peste 13 milioane. A fost fondat în 1781 de către coloniștii spanioli, iar numele complet suna în felul următor, stați să-l citesc pentru că nu am cum să rețin așa ceva: El pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles del Río de Porciúncula. Cred
că ar suna cam așa. Sunt aproape zero la spaniolă. Pe scurt, Los Angeles. O să vă pun numele pe ecran, așa fiecare îl citește în spaniola lui. Un oraș cunoscut pentru Hollywood, plaje, palmieri, viața luxoasă, dar realitatea este mult mai complicată. Cam așa arată districtul financiar, curat, un loc plin de sticlă și betoane, ar considera unii, dar avem și spații verzi, multe spații verzi, palmieri. Los Angeles are peste 1 milion de locuitori de origine mexicană, o comunitate uriașă care face ca orașul să se simtă pe alocuri mai aproape de Mexic decât de America. Am găsit o estimare realistă, spun ei, care arată că aici s-ar afla între 1,2 și 1,4 milioane de mexicani doar în Los Angeles, adică acest număr este mai mare ca în multe orașe mexicane. Rețineți aceste imagini pentru că aici avem visul american pentru unii, iar la câteva străzi distanță avem coșmarul pentru alții, coșmarul american, dacă vreți, pentru alții. Ce mulți nu știu este faptul că această zonă, downtown, de aici din Los Angeles, cu toate clădirile acestea moderne și străzile aparent curate, a fost ani de zile o zonă abandonată. În anii 80-90 aici nu prea se aventura nimeni după ora 18, da? Persoane care țipă pe stradă și nu am ajuns în zona răufamată. Era o zonă considerată periculoasă, magazinele se închideau de vreme, birourile se goleau complet, iar străzile rămâneau goale, dominate de oameni ai străzii, droguri și infracționalitate. Practic era un centru care funcționa doar pe timpul zilei, iar odată cu lăsarea serii, oamenii fugeau spre suburbiile zonei și astăzi se întâmplă cam același lucru, dar nu la același nivel, aș putea spune. Trebuie să recunosc, mie aceste clădiri îmi plac foarte mult. Cărămida, culorile, exact ce vă spuneam și la început, foarte multe hoteluri unde ai valet, dar o să vedeți ce ne așteaptă la capătul acestei străzi. Sper să pot intra acolo, sper să pot filma, pentru că toată lumea spune că este foarte periculos, că nu ai cum să intri fără nimic, cu mâinile în buzunar, dar apoi cu o cameră în mână. Vedem, o să încerc să fiu precaut, iar dacă se poate o să filmez, dacă nu o să încerc să filmez de la distanță. Vedem, chiar sunt curios, pentru că toată lumea mi-a spus asta în comentarii, față în față. Știți că eu merg prin astfel de zone, fac astfel de vloguri și foarte multe persoane mi-au zis în comentarii că bine, prin Europa faci tu cum vrei, dar în America nu o să poți face așa ceva, nu o să poți merge singur prin aceste zone să filmezi. Acum rămâne de văzut, sunt singur, această zonă este ok, chiar dacă au început să apară oamenii străzii, oameni cu pături în cap, cu cearșafuri în cap, tinerii ies de la Starbucks și văd așa ceva, afacerile au placaje în geam. Știți că în clipul pe care l-am făcut de aici, cel de la proteste, vă spuneam că e posibil ca acest lucru să se întâmple din cauza protestelor, dar nu cred că este așa. Vedem, rămâneți aproape pentru că o să fie interesant. Și nu uitați să apăsați butonul like pentru că mă ajută. Abia prin anii 2000 autoritățile au început un proces agresiv de gentrificare, au renovat clădiri vechi, au încurajat dezvoltatorii să transforme depozitele industriale în apartamente scumpe, după care au apărut restaurante, baruri, galerii de artă. Adevărul este că toată această schimbare nu a fost sau nu este pentru toată lumea. Aici cred că avem o zonă cu restaurante. Voiam să spun un fel de piață, dar nu, sunt doar câteva restaurante. Kebab, shawarma. Să știți că afacerile nu sunt închise, funcționează. E greu să-ți dai seama, trebuie doar să vezi ușa deschisă ca să poți să realizezi dacă într-adevăr există o afacere în interior, în spatele acestor placaje, sau o clădire abandonată. Uitați și aici, ușa este deschisă, așa că vezi că acest magazin funcționează. Ușor ne apropiem de partea mai sensibilă a orașului și se vede imediat o schimbare în peisaj. Aproape toate magazinele au gratii metalice trase peste aceste vitrine, ca și cum oamenii s-ar pregăti pentru un uragan. Au dispărut zgârienorii, care sunt aici în spate, adică sunt la
50 de metri, 2 străzi distanță. Să ne înțelegem, nu vorbim de un cartier părăsit. În spatele meu sunt zgrienorii. Ușor, ușor terasele dispar, miroase foarte puternic a urină aici. Vezi cum arată zona. Oamenii sunt mai crispați, nu mai sunt atât de veseli în această parte. Gunoaiele își fac apariția. Totul se schimbă, dragi prieteni, și inevitabil te întrebi de ce. De ce toată lumea s-a baricadat? Se pregătesc de ceva, de uragan, de un atac, de un război. Ce se întâmplă? De ce arată așa centrul unuia dintre cele mai frumoase orașe din lume? Frică de jafuri, de vandalism? Sau poate că unii nu cred că orașul sau această porțiune a orașului se mai poate schimba în bine și au pus gratii, au pus lacăt și au plecat, pentru că altfel nu-mi explic. O schimbare radicală la 180 de grade și au făcut apariția corturile. Haideți să mergem în partea aceasta pentru că este verde și avem și câteva corturi. Vedem ce se întâmplă, dacă într-adevăr o să se ia cineva de noi. Acolo avem zgrienorii, iar aici oamenii dorm. Lângă o parcare, se pare că oamenii nu sparg mașinile sau e mai complicat decât pare. V-am spus și la început, nu vreau să judecăm pentru că nu ești în pielea acestor persoane ca să înțelegi cu adevărat ce se întâmplă. Aici avem un cort foarte mare, 5-6 persoane am văzut că au intrat mai devreme în interior. Toate acestea sunt oameni care merg pe aici în stradă. Este greu de descris în cuvinte ceea ce văd. O doamnă are o florărie la un domn. Acest lucru schimbă atmosfera. Poți respira liniștit. De fapt, sunt mai multe. Este o piață, miroase foarte, foarte frumos. Schimbă atmosfera, schimbă peisajul. Am ajuns într-o zonă ceva mai retrasă. În același lucru, trotuarul pe partea stângă este ocupat complet de aceste case improvizate. Avem și o bicicletă din aceea electrică pe care o poți închiria dezmembrată. Ce drept, nimeni nu merge pe jos. În aceste zone, în afară de ei, toată lumea parchează mașina direct la scară și o tânără care umblă singură pe aici, singură între acești oameni care nu sunt tocmai lucizi. Suntem în inima celui mai rău famat loc din Los Angeles, singuri pe aceste străzi. Fără doar și poate așa ceva nu am văzut niciunde în lumea asta. Imagini care pur și simplu te lasă fără cuvinte și de-a dreptul ireal ceea ce văd. Și pe partea și pe cealaltă, dacă așa arată ziua, mă gândesc ce fel arată această zonă seara, noaptea. Fix cum văzusem în Atena, oamenii folosesc substanțe interzise. Am ajuns în Skid Row, dragi prieteni, pe Skid Row, poate cel mai dur cartier din Statele Unite, o zonă din centrul LA-ului, cunoscută pentru ceea ce niciun oraș nu și-ar dori să aibă. Una dintre cele mai vechi concentrații de oameni fără adăpost din America, iar eu mă aflu astăzi în mijlocul lor, singur, toată lumea se uită puțin dubios. Haideți să luăm pe aici, pentru că văd că sunt mai mulți oameni fără adăpost. Nu doar fără adăpost, înțelegeți voi, pentru că imaginile vorbesc de la sine. Sunt și mulți tineri care fac trafic. Ei sunt și pot deveni ceva mai agresivi, este de înțeles. Vor să-și păstreze anonimatul. Avem și pe cei de la Homeless Care, cei care au grijă, pentru că sunt și foarte multe ONG-uri care au grijă de acești oameni și le oferă o masă caldă. Doar că nu reușesc să facă față, o să vin cu câteva informații. Nu aș vrea să atrag atenția pe aici, să vorbesc foarte tare și acolo cred că avem un centru pentru ajutor. Printre ei avem și muncitori, oameni care vin de la lucru. Numele Skid Row vine din secolul al XIX-lea, o expresie folosită inițial în orașele din nord-vestul Statelor Unite, unde se trăgeau lemne, se scoteau lemne pe drumurile alunecoase. Apoi acest termen a ajuns să însemne zona decăzută a orașului, acolo unde ajungeai dacă pierdeai totul. Aceste imagini demonstrează asta. În Los Angeles, Skid Row s-a format inițial în anul 1930, dar a crescut masiv în anii 70-80, când autoritățile au început să împingă persoanele fără adăpost din alte cartiere spre această zonă. Era practic o politică
politică de izolare. Le-au oferit aici adăposturi temporare, câteva servicii sociale, dar în același timp au închis ochii la ceea ce se întâmplă de fapt. Trăiesc între 5 și 8.000 de oameni în corturi, pe trotuare, sub pături, adăposturi improvizate, lângă zidurile clădirilor. Oriunde găsesc un loc, un spațiu mai ferit. Aici avem foarte multe lumânări. Persoana și-a pierdut viața, iar numărul lor, din păcate, nu scade, crește de la an la an. La prima vedere ei nu par agresivi sau o mare parte din ei nu par agresivi, dar atunci când ești sub influența anumitor substanțe, lucrurile se complică pentru că nu ai de unde să știi ce intenții are sau cum îi joacă feste creierul, mintea. O bună parte sunt americani fără sprijin familial, veterani de război, oameni care suferă de boli mentale netratate sau dependenți de substanțe interzise. Multe tinere, din păcate, cum este și aceasta. Nu cred că avea mai mult de 20 de ani sau poate greșesc. Sunt și persoane care pur și simplu au pierdut totul după o criză financiară, o chirie sau un divorț scăpate sub control, dacă vă vine să credeți. Foarte tare mașina, foarte, foarte tare. Din punctul meu de vedere, Skid Row a devenit un fel de tabără permanentă de supraviețuire urbană, unde nu există toaletă, duș. Nu are rost să mai discutăm despre siguranță, pentru că dacă prin alte orașe oamenii străzii erau văzuți prin preajma băncilor, acolo unde erau camere de supraveghere, unde erau cât de cât în siguranță, aici nu este așa, sau cel puțin nu văd eu camerele. Poate sunt, mai mult ca sigur această zonă este controlată. Mergi liniștit pe trotuar și dai peste asta. Trebuie să mergi pe mijlocul străzii, pentru că altfel nu se poate. Văd multe persoane în situații critice, din păcate nu se pot filma, nu că nu pot filma, nu am cum să folosesc aceste imagini pe YouTube, pentru că să fiu penalizat, unde pare că se desprinde carnea de pe picioarele lor, de pe mâini. E de groază. Da, am ajuns și în cea mai periculoasă zonă din Los Angeles. Singur, mă merg pe aici pe străzi și totul este ok. Când vorbim de siguranța mea, până acum, cel puțin, să nu ne grăbim și nu recomand să faceți ca mine. Țin să precizez asta, pentru că sunt foarte mulți care se comportă și într-un mod agresiv. Sunt și mulți care scot sunete ciudate, parcă am fi într-o groapă de gunoi pe alocuri. Mulți se cunosc între ei. Crimele, supradozele și jafurile sunt la ordinea zilei. Din câte am înțeles, poliția nu intervine constant pentru că de multe ori e copleșită, iar oamenii de aici sunt într-un cerc vicios. Oh, hello bro. How are you? It's okay? Keep filming. Thank you. Bye bye. Domnii. That camera's not on, is it? No, no. All right. Appreciate it. Don't worry. It's okay. Yeah. Cred că am văzut 5-6 echipaje de poliție în această zonă. Din câte înțelesesem, lucrurile în trecut erau mult mai dificile. Astăzi este ceva mai liniștită zona. Toate că, dacă acum e liniștită, nu vreau să-mi imaginez cum era aici acum 2-3 ani. Un lucru care sare în ochi imediat ce ai ajuns aici este faptul că majoritatea celor care trăiesc pe străzi sunt afroamericani și nu vorbim despre o impresie subiectivă. Statistic, afroamericanii reprezintă doar 8-9% din populația orașului, doar că o treime din oamenii fără adăpost sunt de culoare. Haideți să o luăm și pe aici, vedem ce se întâmplă prin mijlocul lor. Cum se ajunge aici, nu este vorba doar de sărăcie, este vorba de un lanț de probleme sistematice. Lipsa accesului la educație sau lipsa accesului la o educație de calitate, locuri de muncă instabile, discriminare în sistemul de sănătate, poate cel mai grav, lipsa unui sprijin real când cineva ajunge în stradă. Pe aceste străzi sunt mulți oameni care au ieșit din închisoare și nu au mai putut reintra în sistem, dar sunt și veterani de război, dacă vă vine să credeți, care au fost lăsați de izbeliște chiar aici în America. Nu m-a venit să cred când am dat peste această
informație. Am verificat-o din foarte multe surse și se pare că este 100% adevărată. Sau, după cum vă mai spuneam, sunt persoane care pur și simplu au pierdut totul. Este foarte ușor să judeci când vezi doar rezultatul, dar problema este mult mai delicată. Că tot vorbeam de persoane care și-au pierdut viața și aici s-a întâmplat. Am văzut foarte multe astfel de locuri pe stradă. Oamenii merg pe mijlocul străzii, regulile de circulație sunt opționale aici. Toată lumea se adaptează și înțelege acest lucru. Traversăm și noi, nu se supără nimeni. Un alt centru care vine în ajutorul acestor persoane. Iar acolo e zona de unde am început vlogul, câteva sute de metri depărtare. Este important să înțelegem că problema oamenilor fără adăpost nu afectează doar pe cei care trăiesc în corturi, pentru că asta am văzut cel mai mult, afectează întregul oraș. În zonele ca Skid Row sau în apropiere sunt tot mai multe probleme legate de siguranța publică, furturi, consum de droguri în plină zi, agresivitate verbală, vorbeam de ea și se întâmplă chiar în fața mea, miros de urină pe trotuar sau mai rău, plus că v-am spus și eu repet, acești oameni sunt imprevizibili. Ne-am depărtat puțin. Practic, acolo este zona cu pricina, iar aici lucrurile revin ușor la normal. Cu toate că și pe aici sunt foarte mulți oameni care dorm pe trotuar, o mașină care stă să explodeze, îi sare tabla, atât de tare a dat basul. Vă spuneam că nu toți sunt periculoși, dar mulți suferă de afecțiuni psihice grave netratate. Ce e ciudat este faptul că aici mirosul de urină se simte mult mai puternic ca în zona în care aveam corturi amplasate. Incredibil, omul a fugit, avea probleme, venise salvarea și a fugit, forțele de ordine au plecat. Ca să înțelegem ce se întâmplă în realitate când vine vorba de ajutor, omul era aproape fără suflare, întins pe asfalt și trecătorii au chemat salvarea, autoritățile au venit, iar în momentul în care aceștia au ajuns și s-au apropiat de el, a luat-o la fugă, s-a ridicat și a luat-o la fugă. Până atunci a stat fără suflare. În acest moment aleargă haotic pe stradă, printre mașini, are probleme, este vizibil acest lucru, doar că nu le acceptă. Și ce faci? Le iei cu forța? Și asta este întrebarea. Ca peste tot, foarte mulți refuză ajutorul. Asta și pentru că mare parte sunt imigranți ilegali. În prezent, în acest oraș trăiesc aproximativ 45.000 de oameni fără adăpost. Iar dacă e să luăm în calcul zona metropolitană, ceea ce americanii numesc Comitatul Los Angeles, care include și suburbiile, atunci numărul sare de 75.000. Ați auzit bine, un oraș întreg de oameni care nu au un acoperiș deasupra capului. Peste 75.000 de persoane. Țin să precizez că aceste numere reprezintă doar persoanele înregistrate. În realitate, lucrurile sunt mult mai dramatice, pentru că în Los Angeles trăiesc aproximativ 1 milion de oameni fără acte. Estimările spun că o parte semnificativă dintre oamenii de pe stradă sunt imigranți fără acte, așa că este foarte greu să ții o evidență. Numărul exact al acestor persoane este greu de estimat sau de ținut sub control. Am auzit multe păreri că printre oamenii fără adăpost sunt și imigranți care muncesc, familii cu probleme, oameni care au avut ghinion, dar realitatea pe care am văzut-o eu astăzi și ieri, pentru că am trecut și ieri cu mașina pe Skid Row, este alta. Nu am văzut persoane capabile să lucreze. Poate că sunt, nu zic nu, adică cu siguranță sunt, pentru că numărul acestor persoane este foarte mare, dar nu aici, nu pe Skid Row, nu pe străzi, nu oamenii care dorm pe străzi, prin corturi, nu. Acolo sunt oameni care sunt într-o lume a lor,
ca să mă exprim într-un mod mai frumos. O mare parte dintre ei sunt într-o situație, efectiv sunt un fel de zombi care umblă pe trotuare. Nu vreau să judec pe nimeni, dar nici nu pot pretinde că ceea ce văd e doar sărăcie. Nu vreau să mai discutăm despre subiectul fierbinte în aceste zile în America, imigranții ilegali, pentru că am făcut un vlog doar despre asta. Dacă nu l-ați văzut, o să las linkul în descriere. Mergeți să-l urmăriți. Sunt conștient de faptul că mulți americani sunt convinși că acești imigranți sunt cauza principală a problemelor din Los Angeles și, sincer, nu pot să-i condamn. Nu sunt aici, nu trăiesc zi de zi printre acești oameni ai străzii și nu pot spune că înțeleg sau cunosc situația. Cei care știu mai bine sunt liberi să-și lase părerile în comentarii. Din nou, roboți. Orașul este plin de roboți care livrează mâncarea la domiciliu. Livratorii ușor își pierd locul de muncă pentru că roboții pun stăpânire pe oraș, între ghilimele, dar cam așa stau lucrurile. Într-o parte, sărăcie cruntă, un adevăr dureros, iar pe de altă parte, lux, opulență și tehnologie, inovație, Cybertruck-ul lui Elon Musk. Orașul s-a schimbat radical în ultimii ani. În unele cartiere nu se mai vorbește limba engleză, spitalele și școlile sunt supra-solicitate, iar costul vieții a explodat. Sunt mii de oameni care au venit fără acte și de cele mai multe ori nu respectă regulile pentru că autoritățile nu-i pot controla. Acum că am ieșit de pe Skid Row, am lăsat în urmă acea zonă care este la un pas distanță. Vreau să vă prezint viitorul. O să chem un taxi special și o să facem o scurtă plimbare în viitor care vine spre mine. De data aceasta nu exagerez când spun că roboții umblă liber pe stradă chiar în inima Los Angelesului, la un pas de oamenii străzii, de problemele grave ale acestei societăți. Un altul, sunt înconjurat, pur și simplu nu-mi vine să cred cum arată această zonă, adică cât de puternic poate fi contrastul la o stradă depărtare, pentru că ne-am întors la aceste clădiri de birouri unde pe zi avem activitate, dar după ce oamenii pleacă, zona rămâne pustie. Din nou avem un robot care așteaptă ca cineva să coboare, să vină să ridice mâncarea, bănuiesc. De aici o să luăm un taxi acum. Am descărcat o aplicație și o să luăm un taxi fără șofer, dacă tot o să discutăm puțin de latura bogată a orașului. Bine, vreau să vedeți ce înseamnă să mergi cu un taxi fără șofer. O să fie o primă experiență și pentru mine, adică prima experiență, nu am mai mers cu un astfel de taxiu. Un alt lucru interesant cu privire la acești oameni și cu privire la armele și posesia armelor în America, aici în state, acești oameni pe care îi vedeți pe stradă, care dorm în corturi, nu au arme pentru că ei nu își pot cumpăra arme, așa că în mod oficial ei nu au arme. Acum la piața neagră, din păcate, toată lumea are acces. Despre asta am vorbit zilele trecute cu Claudiu. Dacă nu îl știți, vă rog să intrați pe linkul din descriere, ca de obicei, și să vedeți vlogul precedent. Am discutat despre acest subiect, el este de 15 ani aici și știe mult mai bine și am păstrat acea parte special pentru vlogul de astăzi, așa că o să vedeți în continuare ce a avut de spus cu privire la arme și cine poate să își cumpere arme, cine, cum. După care, în clipul următor, o să mergem și noi într-un magazin de arme, ne cumpărăm arme în America, dacă toată lumea crede că poți să-ți cumperi arme ca la supermarket, ca la piață. Voiam să-mi explici puțin cum funcționează aici chestia cu armele, cu armamentul. Poți să mergi să cumperi de la orice magazin sau sunt anumite restricții? Pentru că peste tot auzim. În America vezi arme peste tot, toată lumea umblă cu armele în stânga și în dreapta. Noi nu am văzut pe nimeni până acum, dar
Nu, deci... Nu am văzut mai nimic din America, suntem abia la început. Da, în California e una din... Deci fiecare stat își face regulile ce ține de dreptul la armă. Eu nu am armă, în California e mai restrictiv și dacă ai o armă, n-ai voie să o ții în mașină, trebuie să o ții în portbagaj, într-un seif. Dar în state precum Alaska, Texas, e open carry, adică poți să umbli cu arma la vedere. Sunt două teorii. Înțeleg, cei care vor să le interzică, pentru că sunt în școli, în biserici, se mai întâmplă din când în când aceste atacuri. Nu știu dacă le numesc teroriste sau în masă. În același timp, dacă mergi pe argumentul că oamenii răi, chiar dacă le interzici, ei tot își procură arme din piața neagră, poate e bine să ai și oameni buni în societate care au armă, pentru că, bun, e statistică, sunt atâtea zeci sau sute de trageri în mulțime, da? Însă am un prieten polițist care mi-a zis foarte fain argumentat. Odată ce vine cineva și împușcă, dacă se oprește doar la o persoană, nu mai este considerat tragere în masă. Dacă altcineva, un polițist sau un cetățean de bună cuvință care are armă, vede că ăla începe să tragă în mulțime, îl oprește înainte să continue la mai multe, ăla nu o să apară niciodată la știri că a fost oprit. Și totdeauna, emoțional, lumea o să vadă doar cazurile când s-au întâmplat tragedii. O altă statistică interesantă e că statele cu restricții mai mari în arme au criminalitatea mai mare. De ce? Pentru că în New York sau în California te duci la benzinărie la 2 noaptea, un tip care vrea să-ți ia banii, ăla n-are nicio teamă că, vezi, Doamne, ăsta ar putea riposta. Nu s-ar gândi că, în California o să aibă la un pistol să se apere. Dar în Texas, în Alaska, în toate statele astea cu progan, păi ăla se gândește de 2 ori și la o bunicuță care are un pistol în poșetă. Mă duc la bunicuța asta dacă scoate și mă trezesc cu un glonț. În momentul în care mergi să cumpere o armă, există... Da, putem să mergem la unul. Da, îți face background check, adică tu ca turist tu nu poți să vii să-ți iei, pentru că tu nu ai un social security, că noi aici ai un fel de CNP în care ai tot istoricul, și financiar, și de cazier și astea. Când apare ideea asta că te duci în magazin și îți cumperi, da, ăla are deja făcut background check-ul respectiv și are permis de port armă și dacă are, el se duce și-o cumpăra ca laptele de la magazin. Dar pentru prima dată tot este. Nu există o chestie asta care... Asta voiam să înțeleg. Nu poți să meargă oricine să cumpere o armă. Ai un cazier. Tot în piața neagră te duci și acolo iei este altceva. Da, acolo. Nu... Și de asta, încă o chestie care am observat, nu se zice la televizor. Toate astea, nu există niciun stat, nici măcar în Texas, unde, sau ce state au legile, regulile mai relaxante, nu există niciun stat unde să ai dreptul să deții o armă automată. Și vezi că unde se întâmplă atacuri în mass shooting, cum să traducem în românește, atacuri în masă, o să vezi că poate și jumătate sunt, ăia sigur n-au luat-o de la Walmart sau de la un magazin unde poate să ia ușor, tot de pe piața neagră au luat. Exact. Așa că și aici ai nevoie de un permis de portarmă, trebuie să treci, bănuiesc, printr-un test psihologic, să faci toate... Nu, asta e că nu e ca în România, e mai ușor, deci se bazează doar pe istoricul, adică, aici poate e bine de implementat, pentru că dacă tu o iei razna, tu poate ai fost plătitor, ai fost un cetățean exemplar și ai intrat într-o depresie și tu te duci, ăștia de la magazin nu te depistează că ăsta vrea să facă ceva rău și îi dă armă. Da, aici sunt de acord. Se pot... Da, dar sunt cazuri extreme când probabil sunt cazuri rare. O persoană onestă, 20 de ani, poate să caută într-o depresie sau se întâmplă dar ceva. Dar un om al străzii nu poate să meargă într-un magazin să cumpere o armă. Nu. Dar acum am descărcat aplicația. Aceasta este toată zona unde putem merge cu un taxi fără șofer. Am trecut prin Skid Row, prin acea zonă, și atunci, cu
Claudiu, doar că nu am filmat din mai multe motive. Unul dintre ele și cel mai important, v-am spus, nu toată lumea merge acolo, oamenii se feresc de acea zonă pentru că este periculoasă, imprevizibilă, nu toți au, nici nu știu cum să-l numesc, nu toți sunt atât de nebuni încât să mergi de bunăvoie în acea zonă. Iar aici spun să mergi pe jos, singur, nu să treci cu mașina, să filmezi din mașină. Bine, cârcotașii ar spune că de ce nu mergi noaptea. Poate că o să merg și noaptea, o să fac un vlog și de noapte de acolo sau dintr-o altă zonă, pentru că o să mai rămânem în America și o să mai vedem cu siguranță astfel de locuri. Iar pentru diversitate, în zonele următoare vom merge noaptea. De ce nu? Zonă foarte frumoasă, liniștită, iarbă verde. Nu ai spune că afară, în afara gratiilor, s-ar întâmpla altceva. Oh, hello, yeah. Where are you from, Russia? No, Romania. Albania? Romania. Romania. Romania, da. Yeah. How is your English? It's okay. Can you read English? We're from Yeah. Hare Krishna. Yeah. I know. This is the spiritual master who came to America 50 years ago. Okay, He gave us understand. the Veda. Veda in Sanskrit means knowledge. Knowledge, yeah. Knowledge begins when you ask yourself, who am I? I understand. Yeah. Have you asked yourself, who am I? No. You never asked yourself that? No. Every 7 years you acquire a different body. Every 7 I I didn't years. know that. Yeah. All the cells in your body die in 7 years and you have a new body. Why do we have to die? Why are we undergoing so much change? These are the real questions that we're meant to ask as human beings. Okay. You tell me, what is the real purpose of life? So that purpose is given to human society 5,000 years ago. The potentiality of the soul is that it's eternally full of knowledge and bliss. What is this? It's a temple? It's a fashion. No, church? this is a park. There's a park. I'm just walking through the park. Okay. Okay. Yeah. So this is for nice Romanians. Yeah. I'm a YouTuber and I was on the Skid Row. Okay. Yeah. And I saw the people, how they live there. You can keep this or give it to someone else because I'll find this online. For me, it's easy. Most people give like a donation for monks. Are you able to give some kind of donations yet? Right now, no, I don't have money because I was there and I was scared. I don't have any money. You with have me. your phone? Phone, yeah, but money, no. So I don't people have. don't carry money. They have phone pay, like I don't use phone pay, only cash. Yeah. cash only. Yeah. I have understand it. extra for you. No, it's okay. I insist. No, it's okay. Okay. Thank you so much for Take everything. Priviți-l cum își administrează substanțe interzise. Cel puțin s-a ascuns de ochii lumii, majoritatea nu o fac. Spre exemplu, acum câteva ore s-a tras în Santa Monica, așa ne este indicat pe Google Maps. Am văzut din întâmplare. Gata, ne vine șoferul. 26 de euro costă această aventură. Spune că ne vedem în 6 minute. Haideți că vine mașina, o văd că semnalizează și a parcat. A venit taxiul, dragi prieteni, cam așa arată. Nu este nimeni în interior. O să plecăm la drum, nu avem șofer, undeva la 40 de minute cu această mașină care arată foarte, foarte frumos. Trebuie să ne grăbim pentru că spune că nu poate să stea foarte mult. Avem aici unlock, deblocăm ușa și s-a deschis. O să ne urcăm în față. Hi, Cosmin. Bună, Cosmin! Hello! Cam așa arată. Foarte interesant, va trebui să ne punem centura. Interesant și ciudat în același timp, pentru că nu este nimeni. Nimeni! Ce facem acum? Apăsăm start. Gata! A plecat. Șoferul are centura pusă, semnalizează și am plecat la drum, dragi prieteni. Am plecat la drum într-o mașină fără șofer. Suntem în taxi în Los Angeles. Ați văzut cum arăta orașul mai devreme și în ce condiții trăiau acei oameni. Iar acum merg singur. Cam așa arată viitorul. Ce drept, mașina arată bine, îmi place, confortabil. A așteptat la trecerea de pietoni, a trecut pietonul, a semnalizat. Da, ea spune ceva acolo, dar nu o ascult. Ne spune ca să ținem mâinile departe de volan. Ajungem în intersecție. A oprit la stop. Oprim muzica pentru că nu avem nevoie, nu vreau să-mi iau copyright. Verificăm aplicația. 37 de minute avem de mers, după care o să iau metroul către casă. Haideți să vedem cum se descurcă o mașină fără șofer. Nu vreau să exagerez cu nimic. Dacă nu mă uit în partea stângă spre șofer, nu-mi dau seama că nu există un șofer acolo. Oprește foarte
foarte frumos, nimic brusc până acum. Este ireal cum se rotește volanul singur. Ai aici opțiune, trage pe dreapta. Cam așa vede în față mașina. Acum nu vreau să fac reclamă, să nu credeți că fac reclamă mașinii sau că fac reclamă unor astfel de taxiuri, dar vă prezint ceea ce se întâmplă în lume, cât de mult avansează tehnologia. Sunt sigur că știți asta, dar pentru mine este pentru prima dată când experimentez așa ceva. Senzația este ciudată, dar și plăcută în același timp. Până acum totul este cât se poate de normal. Avem asigurarea, dacă vă vine să credeți, insurance. Aici cred că avem permisul de conducere al șoferului. Avem monitor și în spate. Dacă ne așezăm în spate puteam să controlez foarte bine de aici, dar am zis că e mai bine în față. Văd că oamenii au zgriat-o deja. Oamenii sunt oameni. Semnalizează pentru că avem autobuzul în stație și va trebui să intrăm în depășire. Cam asta văd eu, dragi prieteni. Fix ce vedeți voi acum pe ecran. Stau relaxat pe spate și mă uit la un volan care virează stânga-dreapta singur. Vedem dacă până la sfârșitul cursei o să ia permisul de conducere. Merge regulamentar, nu depășește viteza, oprește la fiecare stop. După ce am început în zona financiară, am mers în unul din cele mai periculoase, răufamate sau dure cartiere, zone din Los Angeles. Ați văzut imaginile, vorbesc de la sine. Am vrut spre final, să vedeți și cum arată zona, cum arată partea opusă, viitorul, dacă vreți, iar toate aceste lucruri se întâmplă în câțiva metri pătrați, pentru că nu trebuie să te deplasezi foarte mult. Acum sunt în Santa Monica pentru că am luat metroul până aici, pentru că sunt mai mari șanse ca să găsești un astfel de taxi liber în această zonă. Acolo este foarte, foarte greu să prinzi ceva liber, plus că oraș fiind, trebuia să merg undeva la 1,5 km până în locul unde putea să vină și să oprească în siguranță. Un șofer care, incredibil, deci a dat cu spatele și a traversat intersecția în sens invers cu spatele. Noi l-am ocolit cu brio, un adevărat profesionist șoferul nostru. În același oraș în care mii de oameni dorm pe trotuar, în corturi, poți comanda o mașină care vine singură după tine, fără șofer. Ați văzut, vedeți, un taxi complet autonom, condus de inteligența artificială. Să avem 100% încredere în inteligența artificială. Văd că avem trafic și ușor, ușor avansează și el. Adică nu a așteptat fix în spatele mașinii din față, a găsit puțin loc liber în dreapta și a încercat să avanseze. Haideți să vedem cum reușește să intre în această intersecție super aglomerată. Văd că oamenii insistă pe partea stângă și forțează intersecția. Șoferul nostru este ceva mai reținut, calculat. Reușesc camerele să vadă mașinile, pentru că avem o mașină în partea stângă, dar a pus frână pentru că doamna a făcut un lucru ilegal, ne-a tăiat calea și a intrat pe banda noastră. Vigilenți, ca întotdeauna, noi am reușit să evităm un posibil accident, pentru că dacă nu ar fi frânat brusc, ar fi intrat în mașina din față, care, repet, nu trebuia să facă, nu trebuia să procedeze așa, trebuia să fie în spatele nostru pentru a veni aici, dar nu. A văzut că e o mașină fără șofer și ce a zis? Haide să forțez. Oricine, absolut oricine poate să meargă cu un astfel de taxi în această zonă, în zona centrală. Oricum, trebuie să descărcați aplicația lor, iar pe aplicație vedeți exact harta unde au acoperire. Este o zonă destul de mare, adică o să mergi cel puțin 2-3 ore cu taxiul lejer. Cred că o să se extindă și o să poți să mergi peste tot în LA. Cu siguranță o să avem așa ceva și în alte orașe. Eu am descărcat aplicația, am setat locația pentru că trebuie să ai locația activată, iar în câteva minute mașina a venit după mine. Foarte interesant, inițial nu am reușit să descarc aplicația pentru că nu o găseam, aveam telefonul setat pe România, pentru că sunt din România. A trebuit să intru în setări, să schimb pe America, avem oameni și aici pe sub pod, să schimb pe America, după care am
putut să descarc fără probleme. Am cartelă de America în telefon, așa că nu au fost probleme. Din câte am înțeles, există și un microfon. În mod normal nu te înregistrează nimeni, nu te filmează nimeni cât timp ești în mașină. Microfonul se activează doar în momentul în care ceri ajutor și intri la suport. Acestea sunt lucrurile pe care le-am citit în aplicație. Acum dacă se întâmplă așa în realitate nu știu, dar nu sunt deranjat de faptul că aș putea fi filmat de toate aceste camere, mai ales că și eu filmez la rândul meu. Și pe aici am văzut roboți care livrează la domiciliu pe stradă. Sunt într-o mașină condusă de inteligență artificială. Viitorul, dragi prieteni, cum vedeți acest lucru? Chiar sunt curios, chiar vreau să aflu părerile voastre. Nu înțelegeam de ce a oprit la semafor atât de departe de mașina din față, dar i-a lăsat loc celui care iese din parcare, i-a lăsat loc să iasă și acum se apropie puțin, doar că șoferul, omul, nu a mai păstrat distanța și a intrat în față. Una este când vorbești cu inteligența artificială pe internet, când vorbești cu ChatGPT, alta este când ești cu totul și cu totul în mâinile inteligenței artificiale, pentru că acum ar putea să facă orice, ar putea să intre în benzinăria din față, spre exemplu, adică mi-am lăsat viața în mâinile inteligenței artificiale. Vă mai întreb o chestie. Vorbesc cu voi pentru că nu pot vorbi cu șoferul. Credeți că acest lucru va face ca tot mai mulți șoferi de taxi, Uber sau alte aplicații de genul își vor pierde locurile de muncă? Ce credeți? Practic, într-un singur cartier, vezi cum tehnologia a preluat tot. Mașinile se conduc singure, mâncarea vine la ușă, adusă de un robot. Mai toți plătim cu telefonul, dar dacă ne uităm mai bine pe fereastră, vedem oameni care dorm chiar și în stațiile de autobuz. Din păcate nu am prins momentul pe cameră pentru că voiam să filmez un reel, dar o să încerc să pun cumva imaginea. Mașina a forțat culoarea galbenă a semaforului, s-a schimbat și undeva pe la jumătate se făcuse roșu. Dar a trecut totuși, avem o altă mașină acolo, conduce, mergem cu prudență, dar acolo unde poate forțează, aici a oprit pentru că se făcuse roșu din timp, dar da, a trecut pe culoarea galbenă, a oprit puțin, a trecut cu reticență pentru că venea o altă mașină din față, dar a trecut, chiar dacă se făcuse roșu după. Din păcate, aventura se apropie de sfârșit. Ne-a spus să tragem de 2 ori de mâner pentru siguranță și să nu uităm cheile și telefonul. A pus semnalizarea, undeva pe acolo a trebuit să oprim. Gata. A oprit chiar aici, la semafor, este roșu la semafor și ne lasă aici, a pus avarii. Cam asta a fost. Sunt curios ce face. Noi am terminat, să vedem aplicația ce spune. Gata, ușa s-a închis și mașina intră din nou pe bandă, are roșu la semafor. O experiență interesantă. A plecat. Uitasem, chiar dacă este roșu, dacă faci dreapta poți să treci, așa că mașina a plecat. Interesant este faptul că m-a lăsat fix în intersecție, fix la semafor. Da, mergem către metrou acum. Aici avem un domn care doarme liniștit. Aici este casa oamenilor. Trăiesc în mașină și sunt peste tot aceste mașini. Nu mai este de mult un moft, o fiță, a devenit o realitate, un mod de a te deplasa dintr-un punct în altul. Oamenii folosesc aplicația pentru că este simplă, eficientă și își face treaba. Turiștii folosesc aplicația de curiozitate, cum am făcut și eu, dar localnicii, pentru ei este o altă aplicație de taxi. Diferența dintre cele două lumi e atât de mare încât parcă nu fac parte din același oraș. Cam acesta este Los Angelesul real, dragi prieteni, viitorul și eșecul uman în același timp pe aceeași hartă. Cam atât despre acest subiect. Rămâne să dezbatem în comentarii, așa că vă invit acolo. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să
creez conținut în continuare. Până data viitoare, tot de aici din America, eu vă spun numai bine. Rămâneți aproape pentru că vor veni vloguri din ce în ce mai interesante.